Alex și ne va găsi la un episod de Clash Royale. Alături de Luca, salut! Raigos. Ne vom juca, bă, jegosule, ți-am zis să nu pui nimic. Dar n-am pus nimic. Te rog, fac bine de știgă. Boom! Headshot! Aștept. Pune tu. Pune tu. Pune tu. Da, pune tu. Nu-i corect. Eu fac câte de acum să vă înțeleg dacă vreți să aveți friza în engleză. De ce? Pentru că e curent, pentru că spun. Pentru că taci. Că Te lovești? Nu mă lovești. dar nu mă doare. Nici nu mai era mult. De ce? Să mă lovești. Hai te rog frumos, mai am destul de elixir corect, auzi. Deci, eu nu o să distrug niciodată. Când am văzut Bă, să mori, el mă distruge numai cu rachetă. Hai. Da, Pentru a loc. Pentru faptul că pot să fac absolut. Bă, tu dai în casă lumea, frumusețea mea mea. Pare să-i dea scintile. Știam că poate să dea scintile, dar... Exact. Nu, mi-a pus greșit. Nu s-a pus. Copii să ocupem pe alocat să moră. Ce știu câte chestii bune, asta e că... Nici nu înțeleg că eu am mult pe ăsta. Asta. De ce arăt în momentul? Când eu mor pare hacker. Păi nu, uite cum spune. Ce? Bă, stai și hacker. Asta n-a fost hack. Am așteptat după aia. Nu, pentru că Alex, deci în momentul ăsta scos racheta. De ce? Că nu-i băgat-o. Eu ți-am băgat-o? Aveți racheta. Deci eu nu m-am jucat cu tine niciodată și nu mai stai niciodată la 6. Nu! Bă, Alex, ascultă. Mai filmezi? Da. Hai, bă, hai să începem. Nu, ori dai, ori... Ori nu mai pui racheta, ori... Unde m-a jucat? Hai, unde m-a jucat să te bat eu. Dar nu mai trage! Eu te-am făcut așa, m-am luat racheta. Ți-am spus să mai folosi racheta, acum. Tu mi-ai pus-o.
Dar pune tu, dar are la 5-a, ca mine. L-am dat la dar la 5-a. Păi am chestia dar la 5-a, pentru că... Nu? Oameni buni, intrați pe canalul lui, îl cheamă Luca Dumitrache și dați un dislike. Că mine nu mă enervează, banătate, ba! Vedeți? Uitați! Da! Doamne, de ce s-am prietenit am dracu un prost? Mai rău, de ce te-ai dus tu pe publicitate? Să te întâlnesc cu eu. Nu, că tot nu era gheta. Nu mai ți-o dat, dar să spun. Nu. Dar vreau să pun doar 2 război. Nu. Vreau să văd ce downloads fac. Ai pus acum, deci gata. Dar tu mi l-ai distrus. În momentul când am scos racheta, ori ies din clan și când o să mă joc eu la tine, o să fac intențional să intri înapoi în arena 5. Ai înțeles? Da, de ce? Ești șmecher, că eu te-am trecut în arena 5. În arena 6. Cine te-a trecut în arena 6? De 3 ori te-am trecut. 2. 3. 2. 3. Da, sau nu mai este nici decât azi. Odată când ai fost la mine și Da? o dată mai de mult când am fost la tine. Ba nu. Ba da. Sau nu mai știu nici cum m-a trecut și nu m-a trecut. Hai că mi-am pus altceva în loc la rachetă. Mi-am pus Xbox și... Atunci sunt doar 2 idei. Dar de asta am nevoie de elixir colectă. Pun eu ceva, arunc asupra aici. Să umăr totul. Uite ce dau în face. Dacă nu văd de elixir, mai mâna să aruncă. Nu vreau. Așteaptă, vorbesc cu turcii? Pune Xbox. Atunci. Nu se dau înapoi, uite. Dau? Da, gânesc. Gânesc. Mă piși pe tine, intrați, bă.
nu vă abonați la Alex, este un căcat. Stai să mă dezabonez mai de la el. O dezamăgesc, că nu-mi pasă. Copil făcut pentru a lua. Nu mi-a spart nici măcar un tot. Și aici că nu de level 7. Deci, fraților, avea Xbox în prima și nu l-a pus. Ce prost. 9, 9, 10, 10. Uitați, fraților, cum l-am omorât pe Luca. Perfect. A intrat și la Luca. Cum cheamă Luca Dumitrache, dați cum te cheamă, să le zic. Cred că tot așa îl cheamă, dați un like, subscribe și abonați-vă. Și abonați-vă la el. Ca să aibă și el mulți abonați. Să fie și el sau... Perfect. Perfect match. Stai bă că mă trec la luna 5 imediat dacă doriți. Vezi că filmez. Ca de obicei, Andrei este cioară. Rect. Rect. Adică gaura corului, adică e dat gaura corului, nu? Bă, filmezi! Bă, n-am ce faceți, mă ajut o rundă cu mine? Pierdut, victory, pierdut. Nu pierdut, bă, nu mai pierdut, victory. Uite, asta din arena 1. Ia uite-l pe țigan. Ia uite-l pe țigan ce avea el aici. Golem de level 4, balon de level 4. Cine? Eu? Nu. 1. Deci de level 4 la de level 7. Da, adică eu. Nu. Uite. Hai că trebuie să plec. Pa. Când mai vii? Nu știu. Nu uitați să-i dați un like dacă vreți, dislike, dar să se nu? Și să apăsați butonul roșu și frumos de abonare. Salut! Pa. Închideți tu filmarea că e peste 15. Nu, pentru că e 14 și 24. Nu. Noi acum o să jucăm un meci. Sau ne uităm pe aici la chestiile astea ce au făcut băieții până acum, înainte să intrăm noi, că noi azi am intrat. Să vedem. Să vedem. Trebuie să închid filmarea. La revedere băieți, să-i dați și voi un like, subscribe și chestiile lui Luca. V-am pupat. Pa!